mie să cad alături de tine și 10.000 la dreapta ta. Dar de tine nu se va apropia. Să uita la versetul acesta, vedea glonțul care s-a oprit acolo, plângea, ofițerul superior care nu era credincios. În momentul în care a văzut ceea ce s-a întâmplat, a ridicat ochii spre cer și a zis, Doamne, acum știu că Tu existi cu adevărat. Acolo în pădure și-a rugat subordonatul. Eu nu știu cum să fac, dar Tu știi cum să faci. Roagă-te pentru mine ca de astăzi și eu să-L slujesc pe Dumnezeu. Este incredibil ce s-a întâmplat. Și acolo, în acea pădure, au îngenunchiat amândoi și ofițerul acela superior, care era mai mare în grad, l-a primit pe Domnul Iisus Hristos în viața lui ca Domn și Mântuitor. Vă întreb în această dimineață, dragii mei, nu avem un Dumnezeu minunat? Nu avem un Dumnezeu extraordinar de puternic? Nu avem un Dumnezeu cu care ne putem mândri în viața aceasta de zi cu zi? Nu avem noi oare un Dumnezeu care merită să fie spus și altora? Avem această chemare, avem această datorie, avem această sarcină ca biserică răscumpărată să spunem despre dragostea Domnului Iisus Hristos. Să facem de cunoscut lumii pe Dumnezeul pe care noi îl avem în sufletul nostru, în cugetul nostru, în ființa noastră și pe care noi îl slujim. Avem sarcina aceasta din partea lui Dumnezeu, cea mai înaltă sarcină, cea mai frumoasă datorie, aceea de ambasador al lui Hristos pe pământul acesta. Asta e biserica. Ăștia suntem ca și credincioși. Ambasadori ai Domnului Iisus Hristos, al lui Dumnezeu pe pământul acesta. Așa spune Apostolul Pavel și dacă vreți să deschideți împreună cu mine Cuvântul lui Dumnezeu în această dimineață la 2 Corinteni, capitolul 5, versetul 20. Iată ce spune Apostolul Pavel. Noi, dar, suntem trimiși și împuterniciți a lui Hristos. Și ca și cum Dumnezeu ar îndemna prin noi, vă rugăm fierbinte, în numele lui Hristos, împăcați-vă cu Dumnezeu. Trimiși și împuterniciți. Imaginea unui ambasador într-o țară străină. Un ambasador într-o țară străină reprezintă interesele țării respective? Reprezintă interesele țării care l-a trimis acolo. Dacă președintele nostru actual vrea să transmită un mesaj omologului său la Berlin, în Germania, că poate pune mâna pe telefon și vorbi cu el în germană. Dar dacă vrea să transmită un mesaj pe cale oficială, mesajul transmite ambasadorului și ambasadorul merge cu mesajul la președintele Germaniei. Dacă vrea să transmită un mesaj la Casa Albă, trimite mesajul la ambasador și ambasadorul duce mai departe mesajul președintelui României. Un ambasador reprezintă interesele țării care le-a trimis acolo. Era anul 1990. România tocmai scăpase de puterea comunistă, de opresiunea comunistă. Ne îndreptam spre un alt fel de mod de viață în țara noastră. Așa și în vremea aceea, cel care conducea destinele țării în acea perioadă destul de grea, domnul Iliescu, l-a chemat pe fratele Paul Necruz de la Oradea la București. Și în discuția pe care au avut-o amândoi față în față, i-a propus fratele Paul Necruz să preia funcția de ambasador, de ministru de externe a României. Ministru de externe. Fratele Paul Necruz era foarte bine văzut în perioada aceea. Și
și prindea bine României, un om așa de încredere care să reprezinte România pe plan internațional. Și fratele Paul Negruț, din respect pentru președintele din vremea respectivă, i-a zis: domnule președinte, mă onorează provocarea pe care mi-o faceți. Dorința pe care noastră o aveți și guvernul pe care o să-l conduceți, mă onorează titlul acesta și intenția pe care o aveți, dar vreau să vă spun un singur lucru. Eu am o altă chemare. Eu am o altă sarcină. Eu sunt ambasador al lui Hristos pe pământul acesta. Și într-o vreme ca aceasta, Dumnezeu a pus înaintea mea altfel de provocări. Și eu trebuie să le reprezint pe El. Vă mulțumesc, dar trebuie să vă refuz. Am avut întâlnire la comunitate în Suceava cu fratele Paul Negruț. Și la final, după ce s-a terminat întâlnirea și serveam ceai, cafea, erau niște prăjituri acolo, m-am dus la fratele Paul și cu două lucruri. Și am spus: frate Paul, în primul rând vreau să-mi răspundeți dacă e adevărat și dacă nu e adevărat, să știți că eu am încurcat-o. Și de ce ai încurcat-o? Am încurcat-o pentru că dacă dumneavoastră să spuneți acum că nu e adevărat, eu m-am făcut de ani de zile mincinos, dar un mare mincinos. Și mă băteam cu pumnul în piept la învoanele bisericilor și le spuneam o minciună. E adevărat că în 90 Iliescu v-a propus să deveniți ministru de externe al României? Și fratele Paul s-a și mi-a zis: da, e adevărat. Vă mulțumesc. Și apoi am mai întrebat într-o altă problemă legată de depresie. Dacă depresia este stăpânire demonică. Și am zis: trebuie să stau de vorbă cu persoana care se află în depresie. Pentru că nu orice depresie este stăpânire din partea celui rău. Sau o formă de schizofrenie. A fost a doua problemă. Dar m-am bucurat că fratele Paul Negruț mi-a confirmat faptul că a fost provocat să preia funcția de ministru de externe al României. Suntem ambasadorii lui Hristos. Suntem ambasadorii lui Dumnezeu pe pământul acesta. Și eu, Marius Motora, când mă duc în stânga și în dreapta și când mă duc în diferite locuri și sunt provocat să vorbesc despre Dumnezeul meu, eu am cu cine mă mândri. Eu am ce spune despre Dumnezeul care, prin Domnul Iisus Hristos, mi-a mântuit sufletul. Am ce spune. Am ce spune. În Psalmul 91, psalm pe care fratele Ghiță l-a citit în această dimineață, psalmul acesta, omul lui Dumnezeu, ne face cunoștință cu Dumnezeul Lui. Ne face cunoștință cu Dumnezeul pe care îl slujea și pe care îl iubea în vremea respectivă. Te scapă de lațul vânătorului, de ciumă, de pustirile ei, te va acoperi cu penele Lui, te va ascunde sub aripile Lui, scut și pavăză este credincioșia Lui. Nu trebuie să te temi nici de groaza din timpul nopții, nici de săgeata care zboară ziua, nici de ciuma care urlă în întuneric, nici de molima care bântuie ziua în amiaza mare. Versetul 7 vine cu o promisiune: 1000 să cadă alături de tine. Este făgăduința lui Dumnezeu. Este făgăduința lui Dumnezeu. Și am văzut aseară și alaltă seară că Dumnezeu nu poate să mintă. N-are cum să mintă. Cum să mintă? 1000 să cadă alături de tine și 10.000 la dreapta ta, dar de tine nu se va apropia. Pentru că zici: Domnul este locul meu de scăpare, de adăpost, și faci din cel prea înalt turnul tău de scăpare. De aceea spune cuvântul lui Dumnezeu, de fapt, spune Dumnezeu: nici o nenorocire nu te va ajunge, nici o urgie nu se va apropia de cortul tău. Vei păși peste lei și peste năpârci, vei călca peste pui de lei și peste șerpi, spune cuvântul lui Dumnezeu. Dar nimic rău nu se va întâmpla cu viața ta. Nu te vor afecta astfel de lucruri. Dar acum revenim la primele două versete. Tot ceea ce am spus până acum nu se referă sau nu are de-a face cu toți oamenii. Nu! Nu toți cei din Recea, nu toți cei din Botoșani, nu toți cei cu care mă întâlnesc ziua pe stradă și îi văd în diferite părți, că se duc în stânga și în dreapta. Nu tuturor le este adresat acest cuvânt. Nu toți experimentează frumusețea și autoritatea Dumnezeului pe care îl vedem descris
de omul lui Dumnezeu în Psalmul 91. Nu oricine experimentează autoritatea și puterea acestui Dumnezeu. Nu oricine. Iată cei care sunt, iată cine sunt cei care experimentează autoritatea și puterea acestui Dumnezeu. Cel ce stă sub ocrotirea celui preanalt și se odihnește la umbra celui atotputernic, zice despre Domnul. El este locul meu de scăpare și cetățuia mea, Dumnezeul meu în care mă încred. Ce înseamnă cel ce stă sub ocrotirea celui preanalt și se odihnește la umbra celui atotputernic? Ce înseamnă cuvintele acestea? Înseamnă că între mine și Dumnezeu există o relație. Înseamnă că între mine și Dumnezeu există o legătură. Înseamnă că eu îl cunosc pe Dumnezeu și Dumnezeu mă cunoaște pe mine. Înseamnă că Dumnezeu este Tatăl meu și eu sunt copilul Lui. Înseamnă că Dumnezeu este Dumnezeul meu și eu fac parte din poporul Său răscumpărat cu preț de sânge. Cei ce-L cunosc pe Dumnezeu, cei care au o relație personală cu Dumnezeu prin Domnul Iisus Hristos, se bucură de astfel de binecuvântări. Se bucură de astfel de lucrări în viața lor. Dacă sunt în această dimineață, în locul acesta, suflete care încă n-au siguranța mântuirii. Dacă sunt în această dimineață, în locul acesta, suflete care încă nu-L cunosc pe Dumnezeu în mod personal, care n-au siguranța vieții de dincolo, o viață trăită alături de Domnul Iisus Hristos în glorie, în veșnicie. Dacă sunt aici suflete care cunosc câte ceva despre Dumnezeu, dar nu-L cunosc pe Dumnezeu. În această dimineață, eu vă rog fierbinte, în numele Domnului Iisus, împăcați-vă cu Dumnezeu. Treceți de partea lui Dumnezeu. Primiți-L în viața dumneavoastră ca Domn și Mântuitor. Când vă duceți acasă, retrageți-vă într-un loc liniștit. Plecați-vă înaintea Domnului pe genunchi și spuneți cuvintele acestea: Doamne, îți mulțumesc pentru Domnul Iisus care a murit pentru mine. Mulțumesc pentru că a murit pentru păcatele mele. Mulțumesc pentru că s-a născut în Betleemul din Iudeea pentru mine, ca eu să fiu mântuit, ca eu să fiu mântuită. Doamne Iisuse, îți mulțumesc pentru că ai acceptat de bunăvoie să urci cu crucea în spate pe dealul Golgotei și acolo să plătești prețul pentru păcatele mele. Am înțeles că am nevoie de Tine. Am înțeles că este singura soluție ce privește mântuirea și răscumpărarea mea. Te primesc în inima mea ca Domn și Mântuitor. Te primesc în viața mea ca Domn și Stăpân. Vino în inima mea, curățește-mi viața, spală-mi păcatele, iartă-mi trecutul și ajută-mă de acum înainte să te slujesc pe Tine. Ajută-mă de acum înainte să fac voia Ta. Și ajută-mă de acum înainte să fac parte din Biserica Ta răscumpărată și împreună cu ceilalți sfinți, împreună cu ceilalți credincioși, să te rog pe mine, să fac voia Ta și în fiecare zi să mă pregătesc în vederea întâlnirii cu Domnul Iisus. Viața cu Domnul Iisus este viață frumoasă. Viața trăită alături de Dumnezeu este o viață binecuvântată. Am fost creați să depindem de Dumnezeu. Am fost creați să avem legătură cu Dumnezeu. Niciodată nu vom putea să ne găsim împlinirea. Niciodată nu vom descoperi satisfacția că trăim cu adevărat dacă nu-L descoperim pe Dumnezeu.
dacă nu trecem de partea Lui. În fiecare dintre noi, spunea acel om al lui Dumnezeu, Blaise Pascal, în fiecare dintre noi există un gol care nu poate fi umplut de nimic altceva din lumea aceasta decât de Dumnezeu, prin Domnul nostru Iisus Hristos. Lăsați-L pe Dumnezeu să vă atingă viața. Lăsați-L pe Domnul Iisus Hristos să vă umple golul acela sufletesc. Vă rog în această dimineață ca El să vă ajute să-L puteți descoperi. Să-L căutați și dacă Îl veți căuta din toată inima, Biblia spune, Dumnezeu spune, să vă lăsa descoperi. Gândiți-vă la veșnicie. Gândiți-vă și la viața de dincolo. Gândiți-vă că pentru noi, că pentru voi a venit Domnul Iisus Hristos în lumea noastră. S-a născut, a crescut, pentru că apoi să meargă la cruce și să ne izbăvească de sub puterea păcatului și a morții. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Dumnezeu să întărească lucrarea din Grecia, Dumnezeu să întărească lucrarea din Gâlchieni, Dumnezeu să întărească lucrarea din zona aceasta și prin biserică, numele Lui să fie înălțat. Și voia pruncului născut în Betleem să se vadă în permanență în viețile noastre. Nu putem singuri, dar călăuziți de Duhul lui Dumnezeu și prin puterea care vine de la Dumnezeu. Cu Domnul totul este posibil. Sărbători binecuvântate alături de Domnul Iisus Hristos. Și El să fie slăvit în toate. Amin. Amin.